Bun venit la nou vlog. Iar de ce pălărie m-am luat. Sunt și o like așa Monkey de Luffy. Pălărie de explorator. Astăzi am explorat Casa Radio din București. Și vă las poză. Dăm drumul la vlog. Vedem ce ești. Acum am uit, mă bate și alias pe invers. Altceva. Am o pălărie frumos de explorator. Casa Radio. Da. Haide mă să explorăm. M-am plimbat vreo 20-30 de minute pe afară, am dat roată la toată curtea cum ar veni, să caut o gaură în gard, să văd cum săr. Și până la urmă am găsit într-o parte, dar era cam strâmt și s-a agățat și maieul. De-aia am o gaură pe aici. Dă-mi eu degetul și puc. Dar sunt bine în rest. Bine că m-am zgâriat să mă lovesc. Deci pe aici nu merge, trebuie să o luăm frumos pe drum pe acolo. Am scăpat să merge pe aici. La drum. Nu știu de voi, dar mie îmi plac vlogurile astea cu explorat. Și o să fac multe din moment ce o să-mi cumpăr cort. Și o să vin și o să-mi pun cortul undeva, poc aici, cortul pus. Și dorm aici. Unde mai e cazare? Cazarea e scumpă. Jap, fiecare oraș din România, după Jap schimbăm țara. Haladâm. Stai că e și noroi pe aici, uite autobuzul. Nu mă vede nimeni, nu? E bine că e gardul destul de înalt și nu mă vede lumea pe aici. Dacă era gardul mai mic sau de plasă să ne ia să mă vadă, nu era bine. Nu era bine, tată. Dau drumul la radio, Radio Zoo, Kiss FM, ce radio vreți voi. Până acum n-am niciun câine, niciun pasnic, doar păsăreli. Și îmi place. Frumos. A venit și primăvara, uite, floresc copăcei, la drum. Nu? Da. Cum sunt urmele astea pe aici de mașină? Par urme proaspete. Mamă, e o rulotă acolo. Fac, e o rulotă. Mamă, fii atent că mai ia ăsta acum și mă pune să închid filmarea dacă e cineva acolo. Mi s-au părut mie urmele astea proaspete. Mă dau mai în dreapta așa. Dacă îmi spune ceva, nu știu. Hai că văd eu cum o dau. Cum o dau la capăt. Deci cel mai probabil o să las camera și eu și o să vorbesc așa. Nu e rulotă, mă, e din asta, mamă ce m-am speriat. E de aia de pasnic, de aia abandonat. N-are geamuri, n-are nimic. M-am speriat puțin. M-au luat să o leacă emoții. Avem și pești pe aici, de toate. Pe aici am vrut să săr inițial, dar treceau foarte multe mașini, cum vedeți. Și mă vedeau ăștia și zic, bă, nu merge, hai să mai căutăm. Da, uite, e asta. De la distanță părea rulotă, de aia albă și zic, bă, fii atent, rulotă, m-a luat. Da, e de aia de pasnic, abandonat. Ce fuma al meu, uite bă, că băga, rupea țigările. Nu mai fumați mă atâta, face rău, uite, mai e una acolo, o baracă de asta. Dar nu mă interesează momentan. Balustradă de fier. De la ce e balustradă? Să vreau să intru în clădirea asta aici. Am câta clădirea, ce înaltă e. Tomberoane acolo. Și ce au făcut, mă, blocat intrările. Ce mă crezi că nu găsesc eu intrare? Dacă erau oameni pe aici, nu găseam, dar nu e niciun om, nimic, niciun pas, nimic, să vezi cum intru. Nu e intrare, îmi fac intrare. Ce frumos se vede. Ce înaltă e de aproape. Uite mă, e intrare. M-am speriat, am crezut că nu. O să nu dormesc, să nu dau de boschetar pe aici. Am închis ușa aici. Închis ușa. Vom așa frumos pe acolo și intrăm. Să ocolim așa. Trebuie să am grijă cu ce calm, că e... Deci ca floare, mai bine noroi așa. Noroi gâtul. Un scaun și aici. Uite ușa acolo.
Mai iau pe aici, nu mai. Mă uit bine înainte, să nu dau de pe albine, viesc, nu știu, văd eu. Cine știe. Asta e închisă. Mergem cu automata. Nu merge asta. Mergem în partea altă. Cel mai probabil clădirea e unită și o să pot să trec dintr-o clădire în alta de aici. Haide în aia la altă să vedem dacă putem să intrăm. Deci 3 uși toate închise. Mergem să iau pe aici. Dă-mă, dă-mă, iau pe un bultoac. Nu merge, nu Jimmy, nu. Și clădirea pare abandonată? Nu prea pare abandonată. Ia mă, ce înainte să plece de aici, ce-au aruncat ultimul gunoi de la au aruncat, geapa la dâm. Un copăcel, ia uite bețivii. Măcar să respectă berperonii. Luăm înapoi pe drum. Și când mă gândesc că sunt aproape de centrul Bucureștiului. Și clădirea asta, locul ăsta, uite mă cât locul abandonată, clădirea abandonată. Păi știi cum venea al meu agentul imobiliar, știi câte blocuri punea aici, la dâm. Mai făcea și parc între ele. Aba, nu sunt unite clădirile, uite că nu sunt unite, eu am crezut că sunt unite. Din stradă parcă așa vedeam. Am zis că poate sunt unite jos, dar nu sunt. Da? Înseamnă că le explorăm pe amândouă. Dacă putem să intrăm în ele. Asta are jos, așa zici că are intrare de mașină, garaj. Are parcare subterană, talent și precizie. Să analizez situația. E bine că mi-a trecut piciorul și pot să alerg acum. O să începem cu dreapta sau cu stânga. Și începe cu stânga, mâncava-și. Îți dai seama dacă pot să urc sus pe acoperiș? Mamă, ce talent ar fi. Și începe cu stânga, eu stângaci. Hai din stânga prima oară. Man. Dar nu dorm ăștia aici, am. $59, $50, $59. Slow down. Mai vreau și o muniție, o pietricică. Așa. Să-mi iau muniție puțin. Mișcă ceva, o dau. Dacă mă speriu eu lumii, aiurea, nu-i nimeni pe aici. Și dacă ei am pietricică, să mai pui jos să cac în boltoac. Dacă am făcut gălăgie și nu s-a auzit nimic, e clar, sunt singur. Nu e picură, nu? Sau? Da, sau de picurat, așa, picură. Mai picură, n-ai de unde picură, să scurge apă, nu știu. Acum urc sus. Unde scările? Da. Da, mă, uite, cu aia subterană. Știam eu ce știam. Și apă subterană, așa frumos. Dar parcă n-aș coborî jos acolo, ești nebun. Mai au o cameră, dar e infundată ceva, probabil. Dacă era o bană, îi lăsau ăștia aici. Frumos, frumos. Ia uite sus. Da, ia uite. Adum. Dar cum mă sui mai sus unde scările?
Nici o poartă de metal închis aici. Și apar ca mașina s-a închis garajul. Ce avem pe aici? O ușă acolo, închisă. O arată ce? O ușă acolo și tablou electric. Bă, dar ce cu gratiile astea, mă, ce a fost aici? Pușcărie? Cavași. Ce dracu cu gratiile astea multe și unde scările să urc sus? Soc. Pardon. Da. Bă, trebuie să caut scările alea, unde sunt? Cum sus? Ia să mă uit pe unde calc, trebuie să și filmez. Poate e pic pe spate mă duc. Câte fiare sunt aici. Și fiarele sunt scoase așa. Cop și utile. Unde sunt scările, mă? Trebuie să caut scările alea. Un copil. Bă, ce faci, mă? Vino, mă, încoa, vino, că și eu explorez. Ce s-a speriat, copil? Da. Caut scările, nu le găsesc. Salut. Eu sunt pe calisthenics, pe ăla, da. Păi aia vreau, dar nu știu, că am vreo 2 vloguri, dar nu cu explorat. Și care e problema? Că am văzut câini pe aici, da? Pe văzut, eu n-am găsit niciun. A, nu? Tu vii dincolo? Din scolo, drept. Unde, dragă, intra până gaura aia mică? Păi am dat de una mare. Unde era stația de autobuz, era o din aia mare. Am trecut așa. Am intrat până în dreapta acolo. Foarte aia, pe unde am intrat și noi. Da. Uite vlog, am găsit aici 2 băieți, exploratori. Nu, mai bine. Eu o să Luca, mă știu cu Kenda, mă și filmam și noi pentru doamna de Marte, pentru iubita mea. Și ele... Eu sunt pușculițe, pare. Ele e un pușcăriaș puțin. Ce cu s-a procurat? A fost în clădirea aia? Nu doar în asta am intrat, am văzut că mai sunt jos încăperi, dar nu m-am băgat, nu m-am riscat, că sunt înfundate. Acolo, pe stânga, cu foarte întuneric și până felica. Nu mai zice domnul că ați bătrân așa. Unde chiar? Alin. Alin? Uite, vezi că mai sunt jos. Alin mă cheamă, Alin. Asta n-are frică. Oască e pușcăriaș. Și de-aia ai găsit. Trebuia să fie scările. Și nu sunt, a? Să vedem, e așa. Și unde mai sunt scări? Acolo, dar sunt acoperite. Pe partea aia, unde am intrat noi. Bine, ar trebui să fie 4 intrări sus de la etaj. Adică dacă eu scar aici, paralel și 2 cu 2. Trebuie să mai fie și mai și în capete. De-aia zic, eu de-aia, acum mă duceam în colțul ăla, să văd, s-ar putea să fie în colțul ăla ceva. Nu știu, mai clădire. Eu te mă acolo, domnul. Chiar și stai, mă, că e de la despălează. Păi, dai. Bă, am găsit un Higgs, să mai hai să minerim. Mergem la să minerim un Higgs. Am vrea dat, doamne, îndește pe aici, loc diletare. Nu. Pe un pic mai sus, Alin. Păi să mai dereglează. Ia. Perfect. Eu sunt cu editat, nu mai editez locuri cu de-aia pe TikTok. Aia se mai dereglează care autotrec din ăla. Domnul, a fost la un lagăr și la mora lui Asad. Domnul zi, Alin, mai am 2 ani și ajung la vârsta lui. Bune ești. E. Și da, ne-am fost la moara lui Hasan, O, la unde? la Obor, la Lazar. Am fost la ăsta, unde am mai fost la un lagăr. Inițial văzusem un cinema aproape aici și de-aia am fost la el, dar n-am putut să intru. Am mai putea să mergem la Esco, la fabrică. Și la fabrica de bere vrem să mai mergem. Faci parcurs. Un pic de parcurs, dacă vrei. Dacă nu, hai pe partea de acolo. Nu, că nu m-aș băga. Nu, este de pantaloni scurți. Nu e neapărat de pantaloni scurți, da. Alin, Mamă, ce dacă mici. vrei, dai mie camera, fac eu un parcurs de la nebun și faci textul. E ăsta, cum este, pe TikTok? Câți urmăritori ai pe TikTok? Câți urmăritori ai pe TikTok? Am avut 1000 și am scăzut până la 700. Că am mai zis, am pierdut contul și am mai postat și nu s-au mai abonat. Că mi s-au uitat frontal de mult. Și am crescut, n-am fost.
Dar sunt bine mai cunoscut, mă știu cu aia campionii mondiali. Da? Yes. Yes. A, e gol, e tablou electric, da, nu e nimic în el. O bere. Dacă îl vedeți cu fiere, să nu puneți mâna pe el. Am Ionic, mi-a mai dat o... Mamă, pe ce... E noroi, noroi. Nu te băga, nu te băga, nu te băga. Că e noroi. Sunteți moldoveani? Nu, sunt, de fapt, nu sunt moldovean. Ardeleani? Am puțin accent așa. Da. Sunt din Buzău. A, din Buzău? Da. De acolo am și eu. Aici sunt scările, dar sunt blocate. Păi aia, da, cum intrăm. Nu? Avem, trebuia să mai luăm pe tine, pune reflexul să tăiem pe aici. Nu merge. Noi vreau pregătit să tăiem gardul dacă nu știam să intrăm. Hai mea până. El vrea să tăiem gardul după a un intrare asta. Mamă, uite pe aici. Hai să-i văzurăm. Bă, pușcărie. Uite, bă, aici care sunt scările. Nu? Uite, bă, au băgat jos înapoi la plăcoare. Ia, acolo ce e aia de jos? Păi aia, în jos, în partea aia am fost eu. Ah. Și mai au o cameră, ceva de infundată. Da, a fost groapa, ați ocupat nici pe aici? Păi, nu știu, n-am dat de paznic. M-am speriat pe partea alta, am văzut o rulotă din aia, am crezut că e rulotă, doarme lumea, dar nu, era de aia de pasnic, dar abandonată. Asta am văzut și noi, dar spune. A, uite, pe aici am venit eu, pe scările astea. Pe ce vei tu? Da, pe partea asta am venit. M-am întrebat pe unde am urcat. Ați văzut ceva interesant? Bă, n-am văzut ceva wow așa. Deci n-are sens să mai ne întoarcem. Păi nu, dar putem să trecem în clădirea aia la altă. Ah, Și în aia poate putem să urcăm sus. Ia spune. Păi și în alta e nasul. De tine. Uite, din stânga am venit eu. Și uite, poți să te duci în clădirea aia la altă. Dar n-am găsit scările aerie. Păi da, nu, s-ar putea să nu fie așa mult schimb pe aici, fiindcă trebuie să le dai cineva de mâncare. Și din moment ce nu-i nimeni pe aici... Uite, aici am văzut eu, deci aici au fost scările. da. Uite, aici jos mai sunt de-astea, dar... Da, mă, n-ai cum să te duci, n-ai. Trebuie Sunt duse, stat. da. Uite, aici erau scările și Ori acolo în față ce-o fi? O cameră. Nu e nimic, e bă. Hai ce codea mai. Să bag alea, dai suitul. Nu, că am adus pe aici, așa. Acolo, haideți aici, să vedem aici, sus. Bă, eu fac kickbox de 9 ani care vine să-l bată, l-a făcut. Te bate cu foame. A, deci te bați cu foame. Asta nu era, bă. Ce? Asta. Ba da. Nu, mă, asta. Uite, am venit în dreapta, de, cum vezi, drept înainte. Eu, Da, din, știu, intrarea aia. Nu era mine pe partea aia. A? Te bă, de unde am venit? din stânga ai venit, de acolo. Și noi tot încolo. E, și bă. Uite, aici am un descar, dacă ai putea să te urci. Nu, nimic. Descară, care trebuie. Droguri, e? Hai să le vindem. E. Am mult să ai găsit droguri. Silica gel, this kind 1 kg don't eat. Nu mânca. Cred că nu e de don't eat, e de nu trage pe nas. O fi ușa. Ia ziceți o aplicație. Ia, aveți că e pe Chrome. Uite, am făcut un vlog, am fost la Grande, dar am mâncat și oră. Ce înseamnă silica gel? Ia, Uite, e pe net și asta e. Noi nu avem pe asta. un nume. Urbo-X? Da, asta. Și uite, vezi, eu, toate Așa? chestiile astea verzi sunt locuri abandonate. Pe Urbex ăsta? Sau unde? O caut așa, asta, .com. Urbexologii. O găsesc eu. Nu merge? Nu, o caut. Hai să căutăm medale, să le vindem. Păi la cât fiere aici, ajung și 1 milion. Ești chiar așa, da? Sunt pe drumul cel bun. Vise mari. Păi să mă, toată lumea visează. Visul de Asta e GoPro, nu? Nu, e Osmo 3. Cât a costat? Da, la un prieten cineva și-a făcut aici. E vreo 26, 27. Ia uite, bă! Bă, băieți! Venea și cu lavanieră, dar lavanieră era el. Apoi mi-a dat-o fără lavanieră, la după amul. Tu vezi aici?
Cineva și-a făcut incantat satanist. Trebuie să știi că arată. A, da, ba, da, hala, bala. Falul la Luca YGS pe YouTube, TikTok și Instagram, vă aștept. Ce buton sunt întorc? Uite, e butonul ăsta. Ah, Da, hello. Aici a făcut. Echipa rachetă. Bă, să-mi bag picioarele de unde am ajuns, băieți, s-a schimbat locația. Mugas Cacar. Poți să iau și eu film, dați și mie filmare? Așa. Acum am devenit cameraman pe GoPro. Pe Osmo. Mă fute că e micu. Nu, că aici e cealaltă parte. Da, v-ați venit pregătit cu ăsta, cu... Ați venit pregătit, e scandal. Aici am fost. Da, pe cealaltă parte, bă. Băi, uite o ușă. Aline, vină cu că am găsit o ușă. Ia să mă faci. Ia, deschide. Ia. Ia dă-mi. Ia să fac. A rămas cu mâneul. Vă pup, băieți, a rămas cu... Nu mai plecăm acasă, să te a doua uși. Uite că asta poate. Hai să pe mâine. Stai că o rupe și pe asta. Stai că asta-ți bară cu ușă. Nu, te mai stau. Te mai stabilă. Bine, mânerul pot să-l rup, dar nu vreau să-l rup. Dacă trec de el să rup. Dar nu asta e ideea. Dar nu mai bine te împingi în ea? Nu e că să deschidem cu apa. Ideea cu șmecherii. Să deschidă spre mine. E foarte interesant, deci mă crezi? Ar trebui să mergem așa mai mult, să venim pregătiți cu scară și de-alea. Că la Moara lui Aslan e foarte mișto, vrem să mergem undeva sus. Pe o clădire, să urcăm pe tavan, dar n-ai cum, că sunt multe de-alea. Moara lui Aslan? La Lujerului. La Lujerului sau Lazarului. Oh, basement! Găsim basement aici, pe față. Opa. Intrăm acolo și acolo, uite în față. Pe bune? Salut, Luca, zici salut la cameră. Salut, frate. Salut. Vă place, guys? E ce trebuie? E ce trebuie? E o tentativă. Ușurel, ușurel, nu se grăbi. Asta e sigur? Să coborăm jos aici? Că da. Uite, bă, cu cobor, dar uite că aici n-ai unde să te duci. Păi nu, aici e. Aici? Aici e. Iată, scris că puteți intra. Ia să știi dacă te da. Aia pare a fi apă. Da. Nu, nu putem. Aici e ascultat. Ce te bate, da? Da, uite, ți-ai lăsat Adida și pe aici. Aline, ce-ai făcut, mă, ți-ai lăsat Adida și pe aici? Ești la cap, cere Aline, ce mai greu. Stai pe două. Stai pe două. Mai place. Mai dați pe cameraman că-mi place. Așa, pare. Îți dau, îți dau. Cred că putem să urcăm pe sus. Ia stai. Ia stai. Uite, încolo. Uite, încolo, ia să ne... Încolo. În colțul ăsta. Ia. Uite, bă, că uite cască. Am dărâmat, mă, aici, nu aproape, am dărâmat astea să nu urci. Mamă, dar mi-ar fi fost frică singur. Cum ai reușit să fii singur? Mie mi-ar fi frică. Mie mi-ar fi fost frică pe singur. Oh! Vezi că e Tot bine. dracu și-a făcut apartament. Și acum Asta are și sobă. se încălzește? Ce trebuie să facă? Nu știu. Uite, are și ușă. Asta capse. Aline, ia de acolo. Da, e greu. Noi și noi asta și le băgăm la manet. Ce le-a la mână? E colțul de alea, gen să le pui pe colț, să poți să pui cărămizile. Mă, dacă aici stă un boschetar așa, că ne... Aici mi-ar frică aici un pic, că nu știu de cine este după colț.
apa... Ia stați un pic. Ia stați că sunt o chestie. O să mă urc pe pescator? Păi aia mă uitam și eu, dar unde te duci dacă te uiți? Aia mă uitam în stânga, e cărămid. Acolo e capul. Vreau să vă pui la fel. Dar puteai să-l faci ceva ușor, dar zic, unde te duci? Mai... Păi, o luăm pe treaba. Un pic liniște. Mă, dacă... Aici au rămas să mă uși de tot. Ia stai, dar aici poți să te duci încolo, dar cum urci e întrebarea, că de coborât... A. Păi și un... Aline, nu cred că vrei să urci pe aici. Ia. Mo. Nu s-a vrut auzi ceva, nu? Uite pe asta, Aline. Aici am fost noi, bă. Ce am făcut? Putem să încercăm? Că aici deasupra nu este etaj. Să urcăm pe asta, cumva, așa fac încolo, sau acolo, să luăm așa, Auzi? mai urcăm undeva în sus. Ce aude? Păi picură, dar e ok. Ia, hai înapoi, hai înapoi. E, trece peste. Trece peste. Ia, vrei un iPhone 16 Pro Max pe cameră? 16 Pro Max ai? Da. Merge, să-i două camere, ia zi. Cât a fost asta? Uite 16 Pro Max, ăsta e de Ce, mă? Uite, ăsta și-a făcut și casă, uite, ăsta are și piscină. Este duci tu? Nu mă duc mult, da. Să bag gura. Au fost muncitori, uite, ia filmează și tu pe acolo ce au mâncat. Să vezi că au pe masă acolo. Nu, se elegant. Da. Aline, încerca să vedem dacă merge extintorul ăsta. Poate știe Alin să-l pornească, că eu să mor de știu. Hai că te băți, dă-i acolo, e acolo cu camera, hai, Ia, dă-mi că filmez eu. Ia. Haide. nu, stai. Nu e greu că n-are, ia. Hai să zombliți. Se dă ăla jos? Oare ruptă deja. Nu, n-are, stai, lasă. Scoate ăla. E scos. Uite. Ai scos, nu? De aici a fost scos. Dar nu mai e bun, nu mai e. Ia zi. Eu stau cu câinii acum, nu mai... Eu stau cu... Mă duc la casă, stau la o bere. Mă chemați, băi, după ce e gata explorat. Săracii dancuri, mi câte trec. Iar băiat zice. Că suntem pe subiect comun aici. Nu. Și pe aici cum? Poate mă gândesc iar ăla la urmă. Păi, pe bune. Frumos. Da, mă, da, uite. Da, nu uitați că aici sunt alea. Și aici, uite cum trebuie să urci dacă vrei să ajungi acolo sus, uite. Te bași pe ale. Te bași pe alea, așa. Păi dacă urci pe fiarele, urci pe sus acolo la băuștoare, stai sus la etajul vechi. Ia să vezi dacă ia. Ia te puși să vezi dacă Poți, e. Aline? Dar lasă ghiozdanul la Luca, că ăsta e mai pe liniștea. Da, nu, mă rog. Doar îl văd un pic pe doamne. Sunt stabile? Numai alta, ele nu-s lipite, nu-s lipite de perete, uite, ele vin spre mine. Aia n-a. Trebuie să țină unul. Dacă erau lipite de perete, n-ai cum să ține. Țin și încerci. Hai că filmez eu. Ar fi o variantă, dar să Mai, dacă te urci 1 metru, 2 metri, să-mi dai fiar. Acolo nu prea ai cum să mă. Asta nu te ține. Una. Vrei să nu dai cu capul în aia. O scară la mine pe aici. Au dărâmat tot. Aia trebuia puțin, nu trebuia mult. Ia în partea, poate. Hai, cameraman. Da, băieți, eu am devenit cameraman. Nici măcar nu-s plătit. Asta nu mai focaliză de mai mult. Mamă, bă! Băi, lui tatai.
Bă, știi cum am făcut eu pe filmare? Bine m-am găsit, băieți, am ajuns în Anglia. Nu pe par deloc stabile. Dacă era Raul, cred că se urca pe asta, mă crezi? Spider-Man. Bă, dacă puneam pe Raul să se urce pe vările alea, chiar se urca. Ce trebuia mie aici? Aia pe mijloc, dacă nu poate găsi ceva. Aline, ce trebuie? Dacă lăsai aici o țavă stabilă până sus tot ce bun. Cu putem curman. Ia, Aline! Hai să încercăm să vedem dacă cealaltă are ăstea mai intrinse. Cât de sus să vedem, poate le are mai sus. Cred că am făcut toți Atât Aline. un pic la Adidas și ăștia? Mă lătrătorie ăștia. Atunci? Da. Tu te doream pe Aline. Am apărut la el pe vlog când mânca la șaurmerii, crispiuri. M-am uitat la alea din Japonia. Mamă, mi-a plăcut. Eu vreau să mă duc în Japonia. Vlogurile. Și eu vreau să mă duc, dar n-am putut. Foarte sincer. Bun. E cam mult până jos. El e parcurism. Luca! Aia că nu e așa mare, cât are? 1,5 metru, cam așa. A, e bine. Că doar fac un pas. E lejer, bă, puteai să dai backflip și să sări. Am eu, bă, dacă aveam un prieten aici, dacă l-ai pus pe ăla cu care am dat două peste cap, amândoi, Da. îl aveam pe ăla, sărea, dădeam, stai prin pasta așa. Sar și tu, Luca? Păi, săr. Întind piciorul. Întinzi picior. Ceva așa arungă, par. Give me camera. And because I'm cameramanul. Bun. Și mergem acolo. Uite pe acolo sunt niște scări care nu sunt dărâmate. Aici, uite acolo la intrarea aia din față. Numai că singura problemă la ele, Ce faceți? uite și pe ăla. Bă, telefonul. Am supraviețuit, n-am căzut în apă, dă telefonul înapoi. Ia dă-o pe camera, vreau să mai... Na. Bă, Luca, dacă alea de acolo sunt asupate, oare astea or fi? Că văd că plasa aici e ruptă. Ne strecurăm pe aici. Aia e ascupat. Hopa! Hopa! Scările nu s-au stupate! Bă, Aline, am găsit scările! Stai că Aline era să-și rupă gâtul. Păi m-am luat fericirea, am văzut că e deja. Gata, băi, s-a schimbat locația scării. Urcăm pe scări? Bun și ieftin. Mai dai și pe tine. Bun. Ia, te-ai mai jos. Ups! Aline, vezi că aici trebuie să te lași un pic în jos. Nu știu dacă îți dă în siguranță astea. Par a fi în siguranță. Bagă-te până gaura aia, Aline. Vreau să mă urc pe acoperiș. Dar hai mai întâi pe ăla, mai întâi. Hai. Să vadă băieții tot. Să vadă și băieții tot aici. Iau așa un cadru la capăt, nu din capăt. Vezi, că nu trebuie să bagi. Aline, n-a mai trebuit să facem. Uite ce scrie aici, Aline. No acces interzis. Dar aici s-au găsit și el să pună. Fiți atenți, fraților. Am găsit aici, într-un final, că e accesul interzis, dar l-a pus și ei fix în mijlocul clădirii. Acolo jos. În caz de-și rupe gâtul, pai. Păi nu, dar am trus medical la mine. E mult mai curge. Mai curge cu dus. Uite vlog, suntem pregătiți. First aid. Puține indează acolo, figurii de scenariu. Ia, vreți un șervețel? Ia. Uite șervețel. Aline, uite șervețel. Am și șervețel. Da, bă, ia stai să-mi dau un col. Unul dintre exploratori e un pic stricat la picior. Sau câini jos. Mi-aș fi vândut și sufletul
pentru o femeie cum ești tu, dar în mintea mea. Aici știi, mamă, deci aici jos, acolo unde era întuneric, mi-e Da, frică. trebuie să dai cu cele sus, nu se infecteze, știi? E puiul, ginici de aia. Dar acum e bine. E bine. Și e bine, nu-ți mai frică de ce. Nu-ți... Nu, pe aici nu poți, pe aici nu poți. Pe aici scările. Am reținut pe unde scările, din fericire. Hai că vă las pe voi în față. Un dulap ior aici. Deja ridică mică, vreau te scări. Oh, eu te scări aici. Platformă dreapta, aici scări. Aici platformă. Aici scări, frumos, elegant. Știi cum merg acum? Aici, băi, te-ai plătit bani, gata. Hai să vedem ce facem așa o filmare. Primul, te primești pe tine și cu focul ăsta înfinează pe mine. Ca să știm că nu murim. Mă, dar mie nu prea ce par stafile, mă crezi? Ok. Sunt ok, hă? Pe etajul ăsta nu mai sunt. Zici că ești un pic cruz dacă nu pui partea aia. Frumos aici. Da? Mi-aș fi mândru și tu. Băi, este micu ca uricu. Este, dar nu poți să intri prin ea. Poți să întreb și eu de ce nu-mi inspiră încredere scările astea? Ție. A, da? E bombat. Trebuie să fac o poză sus. Acolo de mine, afară să fac o poză. Am fost mișto să dăm de tine, mă crezi? Fain. Cred că aici poate să putea să am dai. Cred că mi-a dat un las pe jos cu la telefon, cred că dacă îl fac pe aici, nu mai l-am. Gata? Mai avem un etaj. Avem ușă. Da? Aici avem gura de acces, sus. Hai, poate găsești pe și de tot. Sus de tot nu cred că e cum. Că e decât tablă de asta. Și pe partea aia. Da, e nice. Nu o să te trebuie pe tine dacă ai țigă, îi întrebăm noi pe ei. Haidem, la 1000 de like-uri. Mă rog. Ce ai făcut? mai mult. Mai mult? E 10 mii să stai. Haide, neon. Muzica. Fii atent. Ia să-l vedem și pe Alin. O, dar nu ia-ți lungă? Ba, e pare 10 de degete. Așa trebuie. Și de ce are nut? Mi-am făcut-o. Mă vezi acolo? Da. Haide, dăm așa frumos. Oh. Bun. Oh. Ah. Și acum fii atent. Acum băgăm aici nut. Cum e așa ăsta. In. A, bun. Oh, oh, spike-ul frumos. Oh! Spike-ul frumos. Ia. S-a dus ața. Ăla e gripul prost. Uite aia de Juggle Bird. Bro, în partea aia nu avem scări. Păi aia vreau să mă uit. Juggle Bird-ul ăla. Știi? Uite Juggle Bird-ul ăla. De mi-a căzut. Ce să dau de la ea? Da, nu, fii atent. Aia de mi-a ieșit așa. Bă, că nu filmez să mă... Dar n-am filmat. Ah, vedete-ți, Ba da, mă. S-a trăit? Bună ziua! Aparent a venit domnul Pasic, e pe sus pe acolo, ne caut. Dă-i acasă. Da, deci oficial am sărit gardul, am fugit. A sărit el primul gard, după am sărit și eu, l-am pierdut pe Luca, am mers după el. Acum să vedem unde fi Luca. Am dat de un pasnic și a strigat la noi și după a început să alerge spre noi. Și îți dai seama că fugi și tu, nu mai stai cu el de vorbă. N-aș fi vrut să stau cu el de vorbă, că vreți să vă mint? L-am văzut că a strigat spre mine, am zis, hai mă să fug și eu de el. Poc și suntem la outro de la vlogul cu explorat. Ceasul e 1:30. Am terminat acum de editat, îi pun outro și gata. Ce să zic, am explorat, mi-a plăcut, frumos. Următorul vlog o să fie mai amuzant, nu o să mai fie vlog despre explorat și așa, o să fie mai mult, nu știu, o să interacționez mai mult cu persoane așa. Nu vă dau spoilere, însă vă promit eu că următorul e bombă rău de tot. Astea de le-am făcut eu acum cu exploratul, cu sarla, cu ce am mai făcut eu, am mâncat shawarma la grande.
nu știu, a fost așa un content mai diferit, să învăț eu să editez, să lipesc și uite, acum e 1 jumate. La 1 jumate am terminat de editat, lipit tot. Le pun și pe astea să fie acolo, nu știu, primele mele vloguri, unde am învățat să editez, să filmez. Nici acum nu știu să filmez perfect sau să editez. Însă nu ăsta e contentul pe care vreau să-l fac pe YouTube. Contentul meu o să fie unul mai interesant, mai amuzant, sper. Vedem ce este. Deci ne auzim la următorul vlog.